Bună ziua, dragi prieteni! Vreau să spun cu cine am mai înnoit noi. Am luat o topitor, firma Koning, cel mai mare care l-am găsit noi pe piață la moment. Și vreau să arăt datele lui. Nu știu de ce nu se focusează. Așa e. Dacă nu mă greșesc, are 74 cm de diametru. Ce mai este aici? 105 kg, 3 kW, 370 de W, la 220. Ce am ales noi? Sâta, și care e noutatea care o fac ei acum, care nu făceam înainte, anume valul ăsta, care are un rulment în căpac. Căpacul destul de masiv. Ia că aici, dacă îl vedem, un rulment, și anume când se centrifugează ceara, păi nu umblă așa acolo încoace. Așa arată înăuntru. Am înțeles că ce e saburi. Eu cum că învățat pe păreți să-i căutam găurele. Deci e silicon. Așa o... Că nu știu cum îi zice moldovenește. Proplacă moldovenește, românește, nu știu cum îi zice. De silicon puternic, care se strânge. Aici se toarnă apa. Ce-i făcut bun că dacă sterni apa, el se strânge automat. Aici cred că se pornește motorul. Acum și vrem să încercăm. Afară la noi la că puruiază și o să încercăm cu. Dar cel mai tare ce vrem să-i facem la moment, să-l învălim. Că cred eu cât căldură să fim înăuntru încoace, tot așa ați degajă și înapoi. Și avem niște sticlovată. Vreau să vedem cum o să învălim. E ca așa sticlovată. Așa grosimea e. Am pus două rânduri și ia ca cum arată. Eu spun că arată destul de bine. L-am scuciuit, am dat cu strici peliculă, așa e șirea. Așa pe sus aici, așa am lăsat. Acum asta trebuia să căpacul. Căpacul, ori cu plapumul ceva. Asta îndăm. Sau cu un penoplast cumva de încleie pe dânsul ceva. Așa e. Aici sunt butoanele. I-am dat drumul la motor. Învârtește. Ușor, până să-l opresc. Aici spune apa. Cam așa el, până e gol, să vedem până e plin. Așa să fac parcule puțin totuși. Nu ce a intrat pe el. Vreau să-i dau drumul, dacă nu era axul ăsta, să-l vedem cum erau, care erau mai înainte cele. Vedem că el începe automat să vibreze. Și cât mai tare să atinge. Poate el când îi mai are, e mai echilibrat când are ceară. De asta, dacă să alegeți cu apă, cum e da, el stă mai aranjat mai bine. Dacă așa am încăput aici undeva vreo 30 de litri, o căldare de asta mi-am pus, cu apă de ploaie. Și cam așa trebuie să iei nivelul, ca să-l arătăm. Nu știu de ce nu-i făcut el, poate puțin mai jos, trebuie să și... Lasă Alexandru și mergem. O încăput la noi în fiecare 3, 2, 4, 6, 8, 24 de rămâni, cam așa ceva arată rămile. De care avem noi aici? Dacă cam așa sunt negre. Care mai negre? Care? Dacă așa sunt mai albișoare. Se poate văzut chiar de la 24 de rămâni câtă ceară. Așa de încercat. Și vedem cam în cât timp.
apa rece, tot e rece. Cu Doamne ajută. Mai scurt, la 1 ceas jumătate am început să fiarbă. Am ținut 1 ceas de vreme. Numai ce i-am adăugat, avem 2 ceasuri jumătate acum. Am adăugat apă, dar am greșit. De acum se vede că aici curge apă curată, trebuie să o las. Am adăugat o lecuțică aici de apă. Vreo 5 litri. Prea mult am adăugat. Și acum vreau să-i dau drumul la motor. Ce e minus? Că dă drumul ea ca pe la căpac, se vede. O leacă că face apă. Așa. Și vreau să-i dăm drumul la motor, să dăm motorul cum să... Am pornit. Să dăm să schimbi mai cafinioară, ce să fac aici. Facem, cred, cu pianoplasă. Se vârtește așa. Da, parcă băieți ar zice, trebuie să curcă ceva mai mult, nu știu ce. Sau el ce-o avut de curs, o curs. Deci nu te mă vârtește! Da, îmi vârtește! Se vede. Cred că se vede așa. Vârtește bine, e tremurat, nu tremură. Dacă a început să iasă mai cafinioară. Asta am greșit că nu trebuie să-i pun apă. Am venit aici și am crezut că am să o dus o leac din apă și... de atât. Nu e ca așa, mai cafinioară. De până acum și-am mâncat, cred că o mai cruz mai mult. Și de atât. Dacă l-am vârtit vreo 5 minute, l-am vârtit vreo 5 minute, așa au curs încetișor, să-l oprim și să-l desfacem, să vedem ce e înăuntru. Chiar e interesant, prima dată, nu știu. Așa. Alexandru, ia ține? Da. Să filmezi și să vedem ce e. Dacă asta ce îmi place, că e să abă deasupra, urmează să dăm spine. Nu știu, trebuie poate mai strâns mai bine, ca să se așeze. El capacul să se așează în o direcție. Lucrăm cu mânuș. Început? Fac tragem puțin. Așa, plecați. Ați că eu și ușor, ce să fac? Ui, blin. O să mi-am gredit ghete doare, eu să nu stătești, nu? Deschizi încă ușa. Ia să abă. Da. Trebuie să mi-am gredit o dată. Bine. Asta lucrează trenul. Trebuie să lucrezi mai bine aici. Să iese căldura. Ia, ia așa. Asta se poate. E curățitul unii etape. Hai că așa să fie. Bine, scodat. Ele nu o să răcească, nu e bună data asta. Hai că scoate ce scos și pe urmă să le facem noi. Mihai care are lista, au zis că după ce Hai că se descarcă, zi mai repede, să zici. se descarcă, și? Da. Bun, apasă, pauză. Mai scurte ca așa, ce-o rămas aici, așa să vadă. Am adunat-o încă la jumătate, așa o zbăite, mă mai ții vreo 10-15 minute și iar o mai învârtesc o dată. Și asta e tot. Da. Dacă am mai ținut-o încă vreo 10 minute așa, cum am adunat acolo, început schicurile cu țică, nu tare, nu mai curs. Acum și-i dăm drumul, ia să vedem. Nu să vibreze sau nu să vibreze. Prima dată s-a arătat foarte bine. Asta e ceara.
acum ceara s-a întâlnit. Azi o cântărim chiar special, să vedem la 24 de rând, așa. Mai scurt, dacă începi scurgulețul, că mai tare, eu știu, apă, ce ceară. 3 ceasuri în ciclu trec la 24 de râmi, dacă apa e rece. Un ceas jumătate până se încălzește apa. Mai scurt, 24 de râmi într-un ceas jumătate. Dacă vă faceți dumneavoastră calculele, cum e mai bine, convenabil, nu convenabil, la lumina de azi. Noi topim ca întotdeauna să topim afară, la cazan și ceara aceea să o ducem și să o încălzăm aici, așa să o trecem pe aici. Dacă să fie, ia să arătăm. Ia ca așa, ia. Ca să o ținem vreo 5 minute învârtite. Cu asta aici s-o terminat. Asta. Nu tremur, nimic, e foarte bine, nu vibrează, nu e întărit, se vede că nu e stă liber pe beton. Asta e. Și vreau să arăt cum bacul care l-ați mai văzut de mai multe ori, încă mai avem pe aici de ani țărți, la lemne, aici fierbe, principalul trebuie să apa să fiarbă, aici rămile, mai avem rămii care și mâncate o leacă de, da, așa, rămile, am arătat eu și care sunt mai mâncate și care sunt mai curate, dacă așa rămi, dacă așa rămi, dacă așa rămi, mai care sunt mai albușoare, dar asta e o leacă mâncată. Am intrat o lecuță acolo. Și mai scurt, ținem aici. Noi punem câte 25 odată și încă o dată. Hai, cine unul filmează? Alexandru filmează. Mama. Hai, mama. Alexandru filmează. Mama. Tremuri așa. Vrem câte 25 de rame. Dacă apa fierbinte, le agregat. Vine mai aproape. Ținem câteva secunde. Ați văzut, vă uitați și asta. Și o întoarcem invers. Fazele de acum. Le întoarcem încă o dată invers. Care o să o iet. Că nu putem să ținem cu mânușile. Ia așa. Rămi, să văd. Curățăle. Ia că le scoatem pe toate. Apasă pauză. Dacă așa aici începe să fiarbă, noi îl strângem, ce-i grosul, ca să vă arăt ce facem mai departe. Pasă pe pauză, focul să cam s-o pornit prea tare. Îi adăugăm o leac de apă. Apasă pauză, îi pun o leac de apă. Arată aici cum l-am liniștit o lecuțică. Așa e, l-am liniștit o lecuțică cu apă rece. Prea tare să... Ia că așa strânge. Bun. Poți să apeși pe pauză. Nu mai aproape. Iată, noi am încărcat. Acum mai încărcăm, vă arătăm tot procesul până la capăt. 50 de rame. Asta. Să avem grijă aici la turnare. Da. Sandra.
Aici sunt niște încăpoțuri, că am pus niște de astea, cum zice la zabos, cum ceară, căpăceală. Și acum ce-i facem? O le puți convertim. Ia, curci. Curci. Ceară, se vede că e întunecată. Pune pauză, când se oprește. Facem. Ia. O adunăm iar la mijloc. Adunatul ăsta se face de 2 sau de 3 ori. Până nu se... Ca să nu... Cum? El nu se așează tot una și începe să... Cred că ceara asta s-a toche. Că nu trebuie să... Data asta cam ne-am grăbit. Bateria asta se termină, ba se închide, ba telefonul. Dacă așa îl adunăm o lecuțică. Și îi punem capacul și el lucrează. Până noi ne ducem să facem alte 50. Azi mai... Paula vrei să ajute? Așa, capacul. Numărul 1, dau un scar, are locul uia. Stai, marci. Așa. L-am strâns. Apasă pauză. Dacă noi am făcut aici, iar la 50 de râme, aici încet ușor curge. Trebuie să încercăm să-i dăm drumul. Ca să vedeți cum el umblă, de asta trebuie echilibrat. Ia să dăm la drum. Asta e rău că mai ies pe la capac. Aburi. Ia, asta să spârnească. Aproape ca să spârnească. Vezi cum curge. Ce vezi cum este? Îl oprim și iar îl mai adunăm. Da, apăsăm o pauză. Iar îl mai punem iar la nimeni. Iar s-o dat la păreți. Cred că data asta va să părească bine. Vezi că iau asta. Văd că și ceara din ceara albă sus. Noi principal să-l pornim, că așa să stai, să lătească măcar de 5 minute. Da? Stai să-l ghimedezi. Apasă pauză, deci așa. De data asta s-a creit, așa nu-i spune niciodată. Ia, arată aici, curge. Lasă așa. Orice. Așa se încearcă, curge mai repede. Sper că se aranjează bine. Apasă pauză. E pauză? Pauză. Gata. Pune pauză. Ia mai dăm o dată drumul, că stăm la firmare, de obicei din cam din 3 ori, acum o să o punem cam mai mult, ia să o vedem acum. Sperăm și bine. Pauză. Apasă pauză. I-am mai dat încă o dată drumul, de obicei din a 3-a oară, asta nu știu, ori că e mai mult, ori zice așa. Și filmezi două. Hai că am filmător de asta. Dacă ține. Dacă văd că s-o asta. Și îl lăsăm noi vreo 5 minute așa. Până ne ducem acolo și mai facem ceva. S-o limpezit și văd că nici nu precurge. Trebuie să încălzați cu leacul. De ori făcut, el trebuie să încălzească. Nu? Asta e. Ia că l-am oprit de 5 minute. Mai curge încetișor așa. Ia zi-mi ce are este. Așa adică ce are.
l-am lăsat. Și azi vă arătăm și nu. Cam așa că la filmare s-o prindit cam de multe ori, da? Așa de 3 ori el se echilibrează. El s-a pus pe păreți și o adunăm grămadă și o strângem. Eu arăt cam cum arată el. De căldare ce să... Ia că așa arată. Ține aici mai. Cu asta, așa, ceara, dacă ați fi tot bine, ne-am așa, ne așa. Dacă ați fi tot bine, păi să arătăm unde facem noi foiți. Sănătate și toate cele bune, că îi dăm bătăi. Mai departe, hai, toate.